Mănăstirea Neamțu a fost ridicată la circa 16 km de Târgu Neamț, fiind considerată cea mai veche și mai însemnată așezare monahală din Moldova. În secolul al XIV-lea, domnitorul moldovean Petru I Mușat, 1375-1391, zidește în locul unei bisericuțe din lemn o biserică din piatră, cu hramul Înălțarea Domnului. Turnul Clopotniță a fost construit în timpul lui Alexandru cel Bun, la începutul secolului al XV-lea. Biserica actuală, cu hramul Înălțarea Domnului, este zidită de către domnitorul Ștefan cel Mare și Sfânt, între anii 1485-1497, după cum atestă și pisania aflată deasupra ușii de la intrare. Ștefan cel Mare a reconstruit biserica din piatră, distrusă de cutremurul din 1471, ctitoria lui Petru I Mușat. Această biserică este cea mai mare și mai expresivă dintre toate ctitoriile lui Ștefan cel Mare, ca plan și structură interioară, dar și ca mod de decorare a fațadelor din secolul al XV-lea. Planul bisericii, prin introducerea camerei mormintelor între naos și pronaos și prin adăugarea unui pridvor pe latura de vest, pune bazele tipului clasic de mănăstire ce va fi preluat în secolele următoare. Decorația exterioară a bisericii consacră stilul moldovenesc, rezultând din îmbinarea elementelor bizantine, reprezentate prin cărămida smălțuită, și gotice, încadramentele de la uși și ferestre. Pictura interioară marchează două etape distincte. Epoca lui Ștefan cel Mare, întâlnită în altar, naos și camera mormintelor, și epoca lui Petru Rareș, reprezentată prin pronaos și pridvor. Întreg ansamblu pictoral din biserică, portalul și turnul Clopotniță a fost repictat în anul 1830. Începând cu secolul al XV-lea, aici a fost înființată o școală de caligrafi și miniaturiști, dintre care o figură de seamă a fost cea a monahului Gavril Uric, care a scris pe pergament, cu remarcabile miniaturi, Tetraevanghelul de la 1429, originalul aflându-se astăzi la Oxford. Tot aici, la Mănăstirea Neamțu, s-au format cei doi mari cronicari, Macarie și Eftimie, care au scris cronicile țării Moldovei pe vremea lui Petru Rareș și Alexandru Lăpușneanu în secolul al XVI-lea. În secolul al XVII-lea, Sfântul Paisie de la Neamț pune accent pe viața duhovnicească, dând naștere curentului paisian, fiind întâlnit până în Rusia. În timpul său s-au realizat traduceri din limba greacă și slavonă în limba română, cea mai de seamă fiind Filocalia, păstrată în biblioteca Mănăstirii Neamț. La începutul secolului al XIX-lea, ea ființa aici și o tipografie care a editat multe cărți într-o grafică superioară, printre care Evanghelia de la 1821, o adevărată operă de artă. Tot în incinta mănăstirii se află și Biserica Sfântul Gheorghe, construită între anii 1959-1960, biserica întâlnită astăzi în mijlocul corpului de clădiri de pe latura estică. În această biserică regăsim vechea catapeteasmă din 1798, precum și icoana Maicii Domnului cu 3 mâini, a treia mână fiind cea a Sfântului Ioan Damaschinul, icoană foarte veche și făcătoare de minuni, fiind o copie după cea de la mănăstirea Hilandar din muntele Athos. La loc de cinste se află moaștele Sfântului Paisie de la Neamț, precum și mormântul unchiului lui Ștefan cel Mare, Alexandru al II-lea, ucis de către turci. În incinta mănăstirii se găsesc două paraclise. Cel din turnul Clopotniță, având hramul Bunei Vestiri, sărbătorită la 25 martie, și cea de-a doua de pe latura de nord a mănăstirii, având hramul Adormirii Maicii Domnului, sărbătorit la 15 august. În fața incintei spre vest se află amplasat aghiazmatarul, o construcție de formă circulară. Aici se oficializează sfințirea apei la marile sărbători împărătești. În exteriorul mănăstirii, pe latura de est, se află cimitirul cu biserica Sfântului Ioan Bogoslavul, ridicată între anii 1834-1835. Mănăstirea Neamțu a fost un centru monastic, o școală și un adevărat centru de cultură monahală. În incinta mănăstirii, la etajul laturii de sud-vest, funcționează Biblioteca Mănăstirii, care deține peste 19.000 de volume manuscrise și cărți în limba română, dar și în alte limbi străine, precum și muzeul, care deține o impresionantă colecție de obiecte bisericești, dintre care amintim catapeteasma din secolul al XVII-lea,
tipografia veche, o tapiserie înfățișând ultimele ore din viața lui Ștefan cel Mare, Evanghelia din Rusia, 1782, Evanghelia în aur din anul 1821, epitaf, sfetnice din argint, tapiserii, originalul Descriptio Moldave al lui Dimitrie Cantemir, 1822. Sfântul necunoscut de la Neamțu. În pronausul bisericii înălțării Domnului se află racla cu sfintele moaște, descoperite în chip miraculos la 24 mai 1986. În acest loc, la 24 mai 1986, s-au descoperit în chip minunat osemintele unui cuvios plăcut lui Dumnezeu, ale cărui moaște se află în Sfânta Biserică.